Răpirea sabinelor a fost un eveniment în mitologia romană în care bărbații romani au răpit în masă femeile tinere din triburile din vecinătatea lor. Sabinii erau un trib care locuiau în zona Apeninilor centrali în antichitate. Conform istoricului Liviu, după fondare, orașul Roma a crescut foarte repede, înglobând toate așezările și triburile din împrejurimi. Dar pericolul care amenința existența orașului în primii ani de la înființare era un pericol intern, nu extern. Din cauza că susținătorii lui Romulus erau majoritatea bărbați, orașul oferind sanctuar în primii ani păstorilor și proscrișilor din triburile latine din apropiere, Roma se afla în poziția de a nu supraviețui mai mult de o generație. Populația crescuse foarte repede, totodată cu deficitul acut de femei. Primul lucru pe care Romulus l-a făcut a fost să înființeze o armată, împărțind populația în două, oamenii capabili să poarte arme și ceilalți. Sursele istorice spun că prima armată avea 3000 de pedeștri și 300 de călăreți. În vremuri, cetățenii trebuiau să își asigure singur echipamentul și armamentul, însemnând că oamenii bogați erau parte din cavalerie, fiind singurii care își permiteau cai. Atunci Romulus a înființat senatul, format din 100 din cei mai influenți cetățeni din oraș. Descendenții acestora vor forma pe viitor clasa patriciană, foarte influentă în perioada Republicii și începuturile Imperiului. Astfel Roma devine un oraș pregătit să se guverneze și să se apere. Senatul a început să trimită delegații către triburile înconjurătoare, cerând dreptul de căsătorie mixtă între triburi. Emisarii au dat greș în misiunea lor, vecinii refuzând cererile în căsătorie. Drept urmare, Romulus a decis să treacă la măsuri mai drastice pentru a asigura viitorul noii așezări. Oportunitatea perfectă va fi sărbătoarea zeului Neptun, când Roma oferă o zi de sacrificii, jocuri și spectacole și invită și triburile învecinate să participe. Printre aceste triburi, cel mai mare era tribul Sabinilor. În timpul festivalului, Romulus se ridică și își aruncă toga peste umăr, acesta fiind semnalul pentru atac. Romanii se aruncă atunci asupra femeilor prezente la festival și le iau cu forța. Căsătorindu-se cu femeile, romanii sperau să formeze o alianță cu triburile învecinate, dar tot ce au reușit e să pornească un război, atacurile urmând cu succesiune. Romanii reușesc să le respingă pe toate cu succes. Într-un final, Sabinii, cel mai mare și puternic trib sub comanda regelui Titus Statius, au atacat orașul și aproape au pătruns în citadelă, mituind o tânără vestală pe nume Tarpeia să le deschidă porțile. Ea a cerut ca recompensă pentru a deschide porțile orașului, citez, ce purtați voi la mâna stângă, referindu-se la brățările de aur care le purtau sabinii. Dar în schimb soldații au aruncat scuturile pe care le purtau tot în mâna stângă peste ea, strivind-o. Soldații sabini înaintează atunci până în centrul Romei și romanii sub comanda lui Romulus încep să îi împingă înapoi. În acel moment, femeile sabine se aruncă între cele două armate, încercând să oprească conflictul între tații și frații lor, pe de o parte, și soții lor de partea cealaltă. Astfel, bătălia i-a sfârșit și în acel moment sabinii și romanii devin o singură națiune unită. Titus Statius și Romulus conducând împreună până la moartea lui Titus 5 ani mai târziu. Din acel moment, noii cetățeni ai orașului au fost împărțiți în 3 triburi, romanii, sabinii și ceilalți, probabil etrusci. Numărul senatorilor a fost dublat la 200 prin adăugarea 100 de lideri sabini și numărul soldaților dintr-o legiune s-a dublat la 6000 de oameni, număr care va rămâne constant până la căderea Imperiului. Sper că v-a plăcut și episodul de astăzi. În partea a treia vom vorbi despre cei 7 regi legendari ai Romei.